Dialog privind Găgăuzia. Grupul de lucru parlamentar privind Găgăuzia. Toate conflictele pot fi rezolvate, spunea laureatul Premiului Nobel pentru Pace Marti Ahtisaari. La 2 februarie 2014, autoritățile de la Comrat au organizat 2 referendumuri declarate ilegale de Chișinău. Pentru a evita noi disensiuni, părțile se așează la masa de negocieri. În 2015, Parlamentul se adresează organizației CMI, Fundația pentru Pace Marti Ahtisaari, pentru oferirea serviciilor de mediere și expertiză. Astfel, în noiembrie 2015 se creează grupul de lucru parlamentar privind Găgăuzia, compus dintr-un număr egal de reprezentanți ai Parlamentului și Adunării Populare a Găgăuziei. Grupul de lucru are drept scop asigurarea unui dialog continuu dintre centru și autonomie, clarificarea competențelor între autoritățile centrale și cele din autonomie și reflectarea statutului special al Găgăuziei în legislația națională. Până acum, grupul de lucru a adoptat mai mult de 60 de decizii comune care au avut impact pozitiv, inclusiv asupra cetățenilor simpli. În cadrul grupului s-au analizat peste 600 de legi și elaborat circa 30 de proiecte de legi, 9 dintre care au fost aprobate în Parlament. Dialog privind Găgăuzia.